Salutare tuturor și mă bucur tare mult că sunt alături de voi. Bine ați venit la cel de-al doilea webinar DocStar. Azi o să vorbim ca fetele, o să vorbim despre cum să ne îngrijim pielea în timpul sezonului rece. Am un invitat tare special, pe doamna doctor Andreea Muncean, și înainte să o rog să ne spună câteva cuvinte despre activitatea ei și despre ce a determinat-o să practice această meserie frumoasă, o să vă încurajez, ca și data trecută, să ne adresați întrebări pe care doamna doctor la care doamna doctor o să ne răspunde la finalul sesiunii. Andreea, mă bucur tare mult că ți-ai răpit așa din timpul tău să fii astăzi alături de noi și să ne spui toate secretele pe care le știi. Și te rog să ne spui câteva cuvinte despre tine. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. Mă bucur că sunt aici. Mulțumesc pentru cuvintele de laudă pe care mi le-ai adresat mai devreme. Eu sunt din Serbia și sunt originară româncă de acolo, din Banatul Sârbesc. Am făcut facultatea de medicină în Timișoara și am decis ca să rămân aici să fac specializarea în dermatologie. De ce am ales această meserie? Pentru că îmi plac oamenii, îmi place să stăm de vorbă, îmi place să-i înțeleg, îmi place să-i ascult și astfel să-i ajut cum știu și cum pot eu cel mai bine. Așa cum știm, a venit sezonul rece, ne e mai greu cam din toate punctele de vedere, ne e mai greu să ieșim din casă și ne e mai greu să ne îngrijim pielea. Despre asta vreau să discutăm azi. Cum ne afectează sezonul acesta rece pielea și nu numai? La ce trebuie să avem grijă în acest anotimp rece? Nu e vorba doar de anotimpul rece care e acum, e vorba și de faptul că la momentul de față trebuie să ieșim pe stradă cu măști, trebuie să ne dezinfectăm, care sunt și alți factori care ne agresează pielea. Odată cu anotimpul rece, odată cu frunzele căzute la pământ, exact așa se comportă și pielea noastră. Adică începe să fie tot mai uscată ca și timpul, la nivelul pielii, la nivelul tenului, se întâmplă o vasoconstricție. Vasoconstricția aceasta deshidratează pielea, o usucă, la nivelul unghiilor ni se decojesc, începe să cadă părul. Din cauza aceasta, e foarte bine în perioada asta de toamnă să se facă un consult la dermato, pentru că tot sezonul rece vine și cu afecțiuni care probabil pacientul le-a avut mai devreme și acum se agravează, dar pot ca să apară și boli noi, cum este, de exemplu, alergia la frig. Ok, bun. Deci, trebuie să avem grijă de noi. Și cum facem lucrul acesta? Ce rutină ar trebui să urmăm în așa fel încât pielea noastră să fie sănătoasă pe parcursul acestui sezon și nu numai? La cum am spus, cauza este deshidratarea, așa că venim cu hidratare și rehidratare. Să venim cu hidratare și dinăuntru și din afară. Adică ar trebui să bem foarte multă apă, ceai, ar trebui să avem și în casă un purificator de aer, iar pe corp trebuie ca să folosim produse pe bază de acid hialuronic. Acum depinde de afecțiunile care sunt, depinde de tenul, ce fel de ten este. Așa că hai ca să facem o schemă de o rutină. Ok. Ar trebui să ne spălăm pe față. Cu ce ne spălăm în perioada asta pe față? Cu un cleanser cât mai bun, cât mai blând. Ce ar trebui să conțină cleanserul? Ceramide, acid hialuronic, să nu conțină parfum, să nu conțină alcool, să nu fie pe bază de săpun, pentru că și asta usucă și irită pielea. Deci asta este curățarea. Curățarea trebuie să fie și dimineața și seara. Ok. După aceea să venim cu o cremă. Crema ar fi bine ca să fie
adaptată tenului fiecăruia. Dacă nu am fost la un dermatolog și nu știm ce cremă e ok, o cremă de hidratare cu acid hialuronic prinde bine tuturor și o cremă cu SPF. Crema cu SPF vine în fiecare dimineață, cel puțin o dată aplicată. Ok, deci ar fi... Asta este pentru dimineață. SPF-ul este factorul de protecție solară. Seara, acum ne permite timpul să venim și cu aciz și cu să începem să acționăm, să tratăm, să pregătim pielea pentru la vară. Așa că seara venim cu retinoizi, venim cu acizi blânzi, exfolieri, dar nu exagerat. Cam de 2-3 ori pe săptămână se aplică și neapărat cu sfințenie dimineața factor de protecție, pentru că merg mână în mână, să ne protejeze pielea de soare, deși soarele se pare că nu se vede, dar e acolo. Razele UV sunt tot prezente. Așa, e bun. Deci rutina ar fi așa, cam aceeași dimineața și seara, aplicăm un cleanser și o cremă, însă cu niște pași adiționali seara, pentru că ne permite timpul, nu mai suntem în grabă și atunci putem să jonglăm cu anumite produse. Și seara nu aplicăm factorul de protecție. Ok. Ce vreau să te întreb și era o curiozitate personală, care ar fi diferența de skincare între femei și bărbați? De obicei, nu știu, vedem că la bărbați tot timpul pielea este luminoasă, noi aplicăm 3-4 produse, iar ei nu și totuși arată bine, știi? Care ar fi diferența și de ce? Sau dacă există un motiv pentru care poate bărbații au o rutină mult mai simplistă și pielea lor arată mai bine? Bărbații au noroc, pe lângă toate că cu aceeași produs cu care vor să-și spele mașina, vor și părul și fața. Au norocul că au epidermul puțin mai gros și au o hidratare, un sebum natural, pe care de altfel se pierde în perioada asta de uscăciunea tenului de iarnă, toamnă. Și atunci asta îi și ajută. Okay. Dar în același timp excesul lor de sebum uneori poate să ducă la unele probleme. Atunci ei se prezintă medicului dermatolog când fac de obicei o dermatită seboreică. Dermatita aceasta seboreică apare la nivelul feței, la aripile nazale, la sprâncene și pe scalp. Asta este boala cu care se confruntă bărbații cel mai des. Are mâncărimi, e cu roșeață, cu puține scoame, mătreața de pe scalp și atunci pentru problemele astea ei vin și abia atunci încep să aibă o rutină. Deci cumva îi îndrum și pe ei să folosească produsele, mai ales în perioada asta rece. Da, să știi că în ultimul timp sunt foarte mulțumită că tot mai mulți bărbați vin la consult dermatologic pentru că îi afectează unele chestii care poate că înainte nu le băgau în seamă. A început industria asta de skincare să-i facă și pe ei să se gândească la fizicul lor, la aparența lor, pentru că pielea contează foarte mult de impactul medio-social. Ok, bun. Deci ai menționat de creme, ai menționat de cleanser și vedem peste tot o grămadă de branduri care lansează tot felul de produse și pentru mine cel puțin sunt confuză. Adică la ce trebuie să mă uit, care sunt principalele ingrediente la care trebuie să am grijă atunci când îmi aleg o cremă hidratantă? Așa, pentru o cremă hidratantă e foarte important să nu conțină alcool, să nu conțină parfum. Ar fi foarte bine să conțină acid hialuronic pe bază de sodium hialuronat. Ar fi bine ca să folosim și o cremă de ochi care să fie la fel. Astea două se aplică și dimineața și seara. Deci factorii
agravanți, agresori sunt foarte importanți să nu fie. Să fie acidul hialuronic ăsta care hidratează de mai multe feluri, molecula pe care o are, mai mică, mai mare, să aibă mai multe molecule în el. Acum, da, fiecare ten are nevoie de hidratare. Este tenul gras, este mai uscat, este mixt. Pe tenul gras nu prea vin bine cremele sub formă de cremă. Au nevoie de o cremă sub formă de fluid. Și atunci să nu fie comedogenică. Pe tenului uscat îi place crema multă. Are nevoie de hidratare. Așa că trebuie să alegem și forma produsului. Consistența cumva, nu la asta. Da. Bun. Am înțeles. Și conform, nu știu, raportul calitate-preț, pentru că într-adevăr vedem multe branduri care lansează produse, așa cum am zis, dar vedem și o discrepanță foarte mare între prețuri. O cremă care poate costa 500 de lei și de asemenea o cremă care costă 60 de lei, să zicem, un exemplu. Cum ne orientăm? Adică ar trebui să alegem cremele mai scumpe, ar trebui să alegem cremele mai ieftine? Tu cum ai ales? Niciodată nu am fost și nu sunt adepta cremelor foarte scumpe, dar sunt adepta cremelor dermatocosmetice care se cumpără din farmacii. Okay. Dacă sunt cumpărate din farmacie și sunt dermatocosmetice, atunci înseamnă că au trecut prin laborator și au trecut o grămadă de teste. Acum, repet, să se evite factorii iritanți. Am înțeles. Nu contează prețul, nu este ceea ce contează. Ok, deci trebuie să avem grijă la ingrediente, exact. Să o luăm dintr-o farmacie, să verificăm că a trecut testările necesare. Da. Și atunci nu trebuie neapărat să ne orientăm după preț, adică să nu exagerăm și să nu investim foarte mult într-o cremă. Normal, pentru că dacă investim mulți bani, atunci parcă nici nu avem tragerea de inimă să o folosim atâta de mult și atâta de des cât este necesar. Am înțeles. Trebuie să fie consistent rutina de îngrijire. Ok, ai menționat SPF-ul. Din punctul meu de vedere și poate și cei care ne privesc l-au pe același, cumva SPF-ul e un subiect tabu în perioada asta de iarnă. Auzim de SPF doar vara. SPF-ul era un subiect tabu o perioadă destul de lungă. Acum, cu mass media și cu digitalizarea, a ajuns ca să fie faimos și să înțelegem de ce el este atât de bun. SPF-ul înseamnă Sun Protection Factor, factorul de protecție solară, care este cel mai bun prieten al nostru din neamul cremelor, pentru că ne ajută împotriva îmbătrânirii, deci nu putem să vorbim despre anti-aging și să nu vorbim despre protecția solară. Ne ajută împotriva cancerului de piele, deci ce vrei mai mult decât un SPF bun. Ne ajută să nu apară petele hiperpigmentare. Acum, cum alegem SPF-ul și când îl folosim? Asta era următoarea întrebare pentru tine. SPF-ul alegem ca să aibă spectru larg împotriva razelor de soare, UVA și UVB. Nu este ok să luăm un SPF sub 30%, 30%, care ar fi suficient, în special în perioada asta. De SPF 50 vorbim mai mult în perioada de vară. Da. Okay. La fel ar trebui ca să fie fluid pentru un ten mai gras, mai cremos pentru un ten. Cum aplicăm SPF-ul? SPF-ul îl aplicăm cu 20 de minute înainte să ne expunem la soare. Îl reaplicăm în perioada de vară, în special de fiecare dată când ieșim să ne expunem la soare. Asta înseamnă că tot la 2 ore ar trebui să fie reaplicat. Și cum facem lucrul ăsta? Pentru că, uite, de exemplu, pentru femei e puțin mai dificil pentru că noi dimineața de obicei ne machiem. Și atunci eu mi-aplic într-adevăr SPF-ul cu 20 de minute înainte să ies afară, însă pe parcursul zilei
mi-ar fi greu să mă demachez și apoi să revin cu SPF-ul pe piele. Există o variantă prin care... Normal, ne ajută tehnologia. Există varianta de spray care se poate reaplica peste machiaj, așa că asta nu este o problemă. Și la fel, tehnologia a dezvoltat un fel de SPF care ajunge până la 100%, care este foarte bun pentru părinții noștri care sunt predispuși la hiperpigmentări și la cancere de piele, pentru că ei înainte nu s-au protejat de soare și pielea ține minte și totul se vede mai târziu, mai spre bătrânețe. Așa că au apărut unele creme care sunt mult mai grase, mult mai cu un filtru mineral, mult mai lipicioase, mai albe, dar pentru un ten mai gras merg foarte bine, pentru un ten mai adult. Ok. Și se aplică o singură dată dimineața. Am înțeles. Deci sunt variante. Da. Cum se aplică? Cât se aplică? Se aplică cam aproximativ o linguriță pe gât. O linguriță de cremă pentru o mână, 2 linguriți pentru un picior și pentru trunchi 2 linguriți față-spate. Ok, deci asta ar fi să ne orientăm noi, să nu aplicăm prea mult sau prea puțin. Prea mult nu prea e prea mult, dar să nu fie prea puțin. De obicei este prea puțin. Dacă o să folosim un SPF pe față care are, de exemplu, SPF 30 și o să venim cu un BB care e de 15, ele nu se acumulează și nu se face plus între ele. Am înțeles, deci nu o să fie 45. Da. Am înțeles. Bine, Andreea, în perioada asta ce proceduri se fac? Adică cum aplicăm crema, avem o rutină corectă, însă fiind frig, nevoie de un boost, adică nu e suficient să folosim doar cremele. Da, am avut un moment în care nu te-am auzit, sper că am înțeles întrebarea. Acum, în perioada asta, când este mai frig, ori facem duș, dar trebuie să știm cum o să ne comportăm, ce fel de apă să folosim. Apa ar trebui să fie călduță. Deși avem tendința, după ce am stat în frig foarte mult, să intrăm într-un duș cald, nu este bun pentru că mai mult ne deshidratează pielea, așa că apa să fie călduță, scurtă, dușul scurt, și ștergerea prin tamponare, să nu agresăm pielea mai mult. Prin fiecare spălare a feței, a corpului, se duce un strat de piele, deci fiecare spălare este și ea la rândul ei un factor agresant. Este ok în perioada de iarnă să folosim loțiuni de corp care să le aplicăm pe pielea încă puțin umedă. După ștergerea prin tamponare, imediat după venim cu o loțiune. Loțiunea aș recomanda să fie dedicată pielii atopice, pielii iritate și să se folosească cât de des se poate. Știu că nu aplică toată lumea de fiecare dată după duș crema, dar cel puțin o dată de 2 ori pe săptămână ar fi super indicat. Am înțeles. Deci trebuie să avem grijă și la temperatura apei, să fie foarte fierbinte apa pe care o aplicăm pe corp. Asta este pentru corp, iar pentru mâini trebuie să avem o cremă cicatrizantă în poșetă și după fiecare spălare pe mâini, după fiecare dezinfectare pe mâini, trebuie ca să ne dăm cu crema cicatrizantă imediat după. Ar fi ok am văzut de multe ori că pacienții au tendința să se spele pe mâini, să se și dezinfecteze. Nu, pentru că se usucă și mai tare mâinile și acum avem și factorul agresant, frigul de afară. Ori una, ori alta, iar dacă au de ales, cel mai bine ar fi ca să se spele pe mâini, după care să aplice crema. Pe perioada asta rece a anului este foarte indicat să folosim și mănuși, pentru că ne protejează
mâinile pe timpul rece, să nu piardă din căldură. Am înțeles. Și mănușile ar trebui să fie dintr-un anume material sau, uite, hainele, de exemplu, pentru că bănuiesc că are o importanță materialul din care sunt făcute hainele în perioada asta. Normal, trebuie să fie din bumbac sau materii cât mai naturale, în contact direct cu pielea, ca să nu mai irităm pielea mai mult. Pentru că iarna, pielea oricum ne este iritată, ne mănâncă, de asta trebuie ca să venim și cu loțiunile respective. La fel, buzele ni se usucă în perioada asta de iarnă și trebuie ca să avem un lipstick hidratant pe care să-l aplicăm, de exemplu, înainte de machiaj. Rujurile să fie cât mai sclipicioase, lipicioase, nu alea mate. Ok. Ca să ne putem proteja și buzele. Bun. Deci am menționat cumva de partea aceasta de îngrijire atât a tenului cât și a corpului. Ce afecțiuni întâlnești tu cel mai des în perioada asta? Cu ce probleme vin pacienții la tine în cabinet? În ultima perioadă e un boom de acnee pentru că frigul acționează asupra inflamației de la nivelul acnei, care stă la baza acneei, așa că în ultima perioadă e foarte multă acnee. Dermatita seboreică pe care am amintit-o mai devreme, psoriazisul, care este o boală, de obicei nu este afectată de frig, nu este produsă de frig. Eczema mâinii. Eczema mâinii, de când a început pandemia, este una foarte importantă în una dintre afecțiunile cu care mă întâlnesc cel mai des. Okay. Acnea provocată de mască. Deci sunt destul de multe. Avem mult de lucru. Ok, și care ar fi primele semne care ar trebui să ne îngrijoreze și să ne determine să facem o programare cu medicul dermatovenerolog? Prevenția este mama medicinei, așa că tot ce am vorbit până acum este cum să prevenim să nu ajungem la dermatolog. Când începe să apară roșeața, când începe uscăciunea, dacă cu tratamentul, cu ce am vorbit până acum, nu merge, am uitat să menționez cremele pe bază de uree, care sunt emoliente foarte bune. Emoliente cu uree 4-5% e foarte bun și este foarte indicat să folosească pacienții în perioada de iarnă. Okay. Dacă cu uree, dacă cu emoliente, hidratare nu merge, înseamnă că trebuie de la primul simptom, de la prima uscăciune, de la prima roșeață, mâncărime, să se prezinte la medic. Am înțeles. Și având în vedere că este totuși sezonul acesta rece, este și pandemia care ne sperie de cele mai multe ori, totuși noi identificăm aceste probleme și vrem să avem un contact cu medicul dermatovenerolog. Crezi tu că există o posibilitate, adică prin telemedicină am putea să tratăm sau să identificăm problemele astea de la nivelul pielii? Adică să nu mai fie necesar să mergem neapărat la medic. Corect. Pe noi, de când au apărut telefoanele deștepte și posibilitatea ca să-ți faci o poză la orice, oricând, ne-a ajutat foarte mult să punem un diagnostic corect și să dăm un tratament corect. Pentru că pacienții, din păcate, când au o problemă, inițial merg la farmacie sau întreabă un cunoscut, un vecin și încep să se trateze singuri. Asta de multe ori ne dă bătăi de cap pentru că schimbă direcția în care ar fi mers boala și ne încurcă să punem diagnosticul. Acum pacienții pot ca să apeleze la telemedicină și să aibă doctorul la el acasă în momentul necesar. La fel ne ajută pozele pe care le fac. Dintotdeauna ne-au ajutat și o să ne ajute. Bun, deci
Spui tu că pot apela la un astfel de serviciu, însă în cazurile în care, bineînțeles, afecțiunea nu este foarte gravă și necesită un control fizic. Da, dar dermatologia se vede cu ochiul liber. Într-adevăr, sunt momente în care avem nevoie de intervenții, de alte chestii care nu se pot face prin telemedicină. Dar poți ca să pregătești pacientul și să discutați înainte despre ce urmează să fie și să nu fie nevoit să se expună virusului. Eu consider că virusul ne-a ajutat să dezvoltăm mai mult telemedicina de care poate aveam nevoie. Poate eram plecată undeva în străinătate și mi-a apărut ceva pe piele și mi-e mai simplu să sun un medic dermatolog român cu care să mă înțeleg decât să-mi caut pe acolo. Am înțeles. Am înțeles. Deci cumva încurajez și pe cei din afară totuși să apeleze la serviciile de telemedicină pentru ușurința, pentru limba în care se desfășoară consultația. Le este mult mai ușor cumva să comunice problemele unui medic român, în cazul nostru, decât unui medic din afară. Andrei, au trecut deja 26 de minute. Cred că suntem aproape la finalul sesiunii acesteia. Bineînțeles că o să ne uităm puțin să vedem dacă avem întrebări din public și o să te rog să ne răspunzi la câteva dintre acestea pentru că văd că s-au adunat. Gianni întreabă ce produse recomandați sau ce skincare pentru bărbați pentru a ține sub control o dermatită seboreică. Am spus că nu prea avem voie ca să vorbim de branduri, dar mai întâi trebuie să fie diagnosticați corect că este dermatită seboreică. Okay. Dacă este, eu de obicei merg pe produsele cu ketoconazol. Asta îmi place mie. Încerc să evit produsele pe bază de corticoizi. Deși dacă folosim un produs pe bază de corticoizi, foarte repede trece leziunea, dar după aceea apare mult mai grav și pacientul va fi dependent de. Așa că aș merge pe antimicotice și nu pe corticoizi. Ok. Și ar mai fi încă o întrebare: de câte ori pe an se recomandă o vizită la dermatolog? Pentru că, nu știu, în ultima perioadă, ți-am zis, având în vedere și pandemia, probabil am neglijat partea asta de a merge la dermatolog normal, într-un context normal. De câte ori ar trebui să mergem? Cel puțin o dată pentru verificarea alunițelor. Și am fost anul acesta plecată în Franța la o prietenă și acolo au obișnuința pacienții o dată pe an să vină să-și verifice toate alunițele, ce m-a încântat foarte mult. Noi nu avem obișnuința asta. Așa că acum, în perioada asta de toamnă, este ideal ca pacientul, când încep să se agraveze toate bolile de păr, de unghi, de TED, după ce a fost pacientul plecat la mare, expus la soare, eu zic că este momentul ideal pentru un control, un skincare așa complet. Dacă e nevoie de vreo aluniță să se scoată, e perioada ideală să o scoatem acum, pentru că acum nu este soarele pe cer ca să ne pigmenteze leziunea, firele unde au fost, cicatricea. Așa că odată cel puțin pe an, după aceea în funcție de necesitățile fiecăruia. Bun, mai este o întrebare pe care am primit-o pe adresa noastră de mail. Dacă prin telemedicină ai putea oferi sfat cu privire la produsele pe care o pacientă să le utilizeze, în sensul că dacă ți-ai putea da seama prin, o consultație audio-video de ce produse are nevoie persoana respectivă, pacientul respectiv. Da, aș vrea foarte mult de fiecare dată pacientul să aibă pregătite produsele pe care le folosește, ca să putem să discutăm ce-i bun, ce nu-i bun, ce schimbăm. Okay. Aș vrea să aibă făcută o poză cu tenul de înainte de cum arăta când a început sau cum arată acum, pentru că nu de fiecare dată camerele merg foarte bine. Okay.
la momentul de față și dacă este nevoie de un antibiotic sau un tratament mai agresiv, farmaciile acceptă rețetele pozate electronice. Am înțeles. Deci, cumva, răspunsul este da, se poate identifica problema, se poate oferi răspunsul cu privire la produsele pe care să le utilizeze, chiar și prin telemedicină. Da. Bine, Andreea, îți mulțumesc tare mult pentru toate răspunsurile. Sunt sigură că și cei care ne privesc, dar și eu am învățat foarte, foarte multe în această sesiune de webinar. Ca și concluzie, vreau să le reamintesc celor care ne urmăresc să aibă grijă la pielea lor, să folosească produsele pe care tu le-ai sugerat, să-și spele fața cu un cleanser, să folosească o cremă hidratantă și să apeleze la un dermatolog cel puțin o dată pe an, chiar și prin telemedicină. Și pe final vreau să vă urez să rămâneți sănătoși și în siguranță până data viitoare. O zi frumoasă! O zi frumoasă, la revedere!